avut loc Revoluția. Cu siguranță că mulți dintre dumneavoastră își amintesc de acea vreme când te uitai în dreapta și în stânga să vezi dacă cineva te urmărește, dacă există cineva care ar putea să vorbească, să te toarne la securitate. În seara aceasta am invitat pe cineva care a reușit să umble în dosarele securității, să cerceteze și sunt convins că vom avea multe de învățat în seara aceasta. Bun venit domnului Cristian Dumitrescu. Bun găsit, bună seara. Actualmente sunteți student, doctorand la Andrews University. Cum ați reușit să studiați dosarele securității? Ar trebui să fie ușor și simplu pentru oricine să ajungă să citească dosarele securității. Din păcate însă există un proces de filtrare. Probabil că are rațiunile lui. Eu am solicitat să văd dosarul mamei mele și dosarul meu cu o ocazie când am fost în București. A durat aproape un an de zile până când dosarele au fost găsite, iar atunci când am mers să le văd, am fost abordat de o persoană care lucrează în domeniul cercetării, în cadrul CNSAS-ului, și am fost întrebat, nu vă interesează să faceți cercetare pe dosare, întrucât văd că veniți din partea unei universități din afara țării. Și am spus, da, sigur, m-ar interesa. Cine știe, probabil că într-o zi voi avea timp și pentru așa ceva. După ce mi-am văzut însă propriul dosar și după ce am văzut și dosarul mamei mele, noi am avut o percheziție din partea securității acasă, mi-am dat seama că s-ar putea ca în aceste dosare să găsim mai mult decât ne așteptăm. Și într-adevăr, de-a lungul anilor care au trecut și în timpul în care am avut acces la aceste dosare, pot să spun că găsim acolo documente și informații din istoria Bisericii Adventiste, din perioada comunistă, pe care Biserica nu le are în arhiva ei. De cât timp studiați dosarele acestea? Anul acesta este practic al doilea an, a treia vară. Da. Ceea ce ne interesează în discuția de față este modul în care securitatea a afectat oarecum viața Bisericii Adventiste. Pe de o parte, pe de altă parte, ne interesează modul în care au lucrat, au racolat persoane din Biserica Adventistă, ceea ce se urmărea. Vom evita să dăm nume, nu ne interesează lucrul acesta, dar ne interesează modul în care au încercat să colaboreze, ce au urmărit de fapt, pentru că sunt foarte multe lucruri care cred eu că merită să le cunoaștem. O scurtă precizare. Numele sunt importante, pentru că acțiunile respective, documentele respective, aparțin unor persoane. Însă, la ora aceasta există o lege care obligă cercetătorii să nu facă publice numele respective, pentru că afectează viața, familia și așa mai departe a celor care sunt încă în viață. Așa că presupun că discuția noastră se va putea desfășura fără nume, iar numele probabil că în timp vor apărea. Ce alte reguli ar trebui să mai știm aici înainte de a ne apuca de discuție? Să nu cumva să greșim ceva. Nu cred că sunt anumite reguli. Viața privată a persoanelor implicate trebuie deocamdată să fie protejată. Dar de ce lucrul acesta? Pentru că există o lege. Legea n-am dat-o eu, n-am dat-o noi, au făcut-o alții și, din păcate, constatăm că informația încă nu este liberă. Nu putem să spunem că astăzi avem acces complet la dosare. În al doilea rând, CNSAS-ul nu are toate dosarele. SRI-ul a reținut un număr de dosare sub pretextul că vizează siguranța națională. Ori nimeni dintre noi nu știe cu exactitate câte dosare mai sunt, care sunt numele vizate sau în dreptul unor persoane unde deja avem acces la unele dosare unde se află continuarea lor. În ce privește colaboratorii ai securitatea care au
au funcționat în cadrul bisericii. Credeți că ar fi benefic pentru o biserică să știe turnătorii? Să-i cunoască? Cred că în primul sau rând... n-ar fi tocmai potrivit? Cred că în primul rând ar trebui ca membrii actuale ai bisericii să-și cunoască istoria. Și practic acesta este motivul pentru care eu am acceptat și apoi am devenit interesat în documentele care există acolo. Noi am bănuit și am lucrat pe supoziții mai mult, pe zvonuri, pe bănuieli în general, cine a fost un informator al securității, cam cum au mers lucrurile în perioadele critice pentru istoria bisericii, dar documente existau foarte puține. Interesant este faptul că uneori bănuielile acestea, având în vedere că sunt bănuieli, pot fi total neadevărate. Da, unele pot fi confirmate, altele infirmate. Da, mai ales că, din câte am văzut, exista chiar o tehnică a securității de a se pe lângă persoane influente din biserică, pe cei care, pe de o parte, nu doreau să colaboreze cu securitatea, pe de altă parte aveau o activitate susținută în biserică și cumva pozau în așa fel încât să-i facă pe aceea în ochii publicului să pară că sunt colaboratori ai securității. Exista această tehnică? Există diferite tehnici. Securitatea a dorit colaborarea cu anumite persoane influente. Practic asta era interesul lor. Persoane care au acces în sistem, persoane care pot influența sau controla sistemul. Pentru că filozofia lor de bază a fost controlul. Ei voiau să aibă sub control tot ceea ce se întâmplă. Cu cei care nu au reușit lucrul acesta, au recurs la amenințări. În perioada de început a comunismului au recurs la forță, arestări, dar au existat și momente în care, ulterior, cei care n-au acceptat colaborarea au fost, practic, expuși într-un fel sau altul, în așa fel încât comunitatea locală sau biserica să aibă suspiciuni în dreptul lor. Și în felul acesta să izoleze. Da. Există diferențe între modul în care a acționat securitatea pe timpul lui Antonescu față de perioada comunistă? Arhiva CNSAS-ului are avantajul că nu conține doar documentele din perioada comunistă, ci conține și documente din perioada de început de secol 20, înainte de Antonescu. În perioada în care Biserica Adventistă nu era recunoscută oficial, legal, ca o biserică creștină, ci era o asociație religioasă, așa cum ar fi astăzi Martorii lui Jehova sau Mișcarea Reformistă. În perioada respectivă, în funcție de guvernele care se succedau, adventiștii, la fel ca și baptiștii, penticostalii, cultele neoprotestante, primeau dreptul de a exista sau li se interzicea dreptul de a exista, li se închideau bisericile și erau persecutați. Am ajuns la concluzia, pe baza documentelor de acolo, că persecuția la adresa bisericii în perioada pre-comunistă a fost mai dură, mai severă decât perioada comunistă. Mai crudă oarecum. E vorba de persecuție, poate nu avea un sistem așa de bine dezvoltat de a controla, de a manipula, ci probabil că foloseau forța și atât. Era o structură diferită. Îmi pare rău că trebuie să spun, dar pe vremea respectivă documentele probează faptul că preoții ortodoxi lucrau mână în mână cu autoritățile locale și de multe ori îi influențau, îi asmuțeau împotriva cultelor neoprotestante, a membrilor acestor biserici. Pentru simplul fapt că încercai să vorbești despre credința ta cuiva, puteai fi arestat. Au existat perioade și am văzut documente, chiar în dosarul tatălui meu, spre exemplu, când el, la rândul lui, cu tatăl lui mergea într-o anumită localitate și au încercat să vorbească într-o piață publică cu alte persoane, au fost arestați. Au fost arestați și li s-a pus în vedere faptul că dacă vor mai vorbi despre credința lor în mod public, vor ajunge în închisoare. Au fost perioade în care bunicul meu, spre exemplu, a fost purtat din post în post cu lanțuri la picioare spre curtea marțială pentru că a îndrăznit să vorbească despre credința lui. Deci sunt lucruri care aparțin unei structuri diferite de cea comunistă, dar
concluzia mea personală este că și comuniștii au învățat ceva de acolo. Da. Ei nu au apărut din senin, ci ei au preluat niște metode pe care le-au fost lor probabil aplicate și pe care le-au folosit ulterior. Care era filozofia comunistă? Filozofia comunistă în principiu a fost de a controla. Și orice metodă putea fi folosită pentru a controla, a fost folosită. Aș vrea însă să mă refer puțin la ce ai spus de perioada Antonescu. Perioada respectivă a fost interesantă, perioada gărzii de fier. Știi că se numea de obicei frăția. Un document mi-a atras atenția în care un membru oarecare îi scria prezbiterului și îi spunea: frate, când mai vii pe la noi să aduci și cu tare și cu tare. Acel frate a dat de gândit unui înalt responsabil din structura represivă de pe vremea respectivă, a confiscat cartea poștală și a trimis mandat de arestare. Pentru că orice suna asemănător cu frăția care deja era urmărită și se dorea îndepărtarea ei din politică, suna ciudat. Oameni care n-au avut de-a face absolut nimic cu politica s-au adresat așa cum se adresează creștinii între ei cu frate. De asta spun că uneori documentele din perioada respectivă îți spun cam cât de sensibili erau în perioada dinaintea comunismului. Te miri pentru ce puteai fi ridicat, pentru orice. Da. Aș mai aminti câteva lucruri din perioada respectivă, ca să-ți dai seama cam pe ce fond a apărut comunismul și persecuția respectivă. De exemplu, în 1939 am găsit documente despre un proces intentat președintelui Uniunii și trezorierului Uniunii Bisericii Adventiste. Pentru simplul motiv că făcuseră în biserici o colectă de ajutorare a sinistraților din Spania, unde fusese o secetă prelungită după războiul civil de acolo. Membrii adventiști, care nu erau foarte mulți, sufereau. Și atunci Biserica Română și-a propus să-i ajute. Pentru simplul fapt că au făcut o colectă de genul acesta, au fost arestați, li s-a intentat proces, a fost, în urma intervențiilor, suspendat procesul și au fost achitați, dar îți poți da seama cam pentru ce motive puteau fi arestați. Sau, un alt lucru, și aici este destul de delicat, sfințirea unei troițe într-o localitate. Prezbiterul adventist și membrii n-au vrut să participe. Era problema lor de conștiință. Preotul ortodox însă i-a denunțat ca fiind antinaționali, pentru că orice român se spune că este ortodox, dacă nu ești ortodox nu ești român, nu intru în detaliile acestea, dar preotul a considerat că sunt spioni pentru agenturi străine și au fost arestați, pentru simplul fapt că nu au participat la sfințirea unei troițe. Un alt document vorbește despre școala adventistă de la Făgăraș, care mi se pare că a fost prima școală adventistă înființată. Atunci când a fost înființată, ziarele au avut numai negativ de comentat. Și sunt decupaje din ziare, le găsim în documente în care se vorbește despre faptul că adventiștii sunt o sectă periculoasă, să nu vă dați copiii la școlile lor. O atmosferă similară cu cea din timpul comunismului, deși în timpul comunismului biserica n-a avut școli. În recensământul din 1941, din nou am găsit documente în care adventiștii erau acuzați că încearcă să convingă persoane din populația ortodoxă să se declare adventiști pentru ca numărul lor să crească și să fie considerați o minoritate. Dar, în același timp, documentele spun că preoții ortodoxi erau cei care făceau aceste plângeri. Ori îți dai seama cam care era relația dintre autoritățile vremii și Biserica Ortodoxă. Da. În perioada comunistă, motivul pentru care ei doreau să aibă colaboratori din rândurile Bisericii Adventiste era unul ce ținea doar de control, de a ști ce se întâmplă acolo, sau aveau și motive religioase? Comunismul n-a încurajat niciodată religia, ba dimpotrivă, și-a dorit ca religia să fie restrânsă, redusă și în cele din urmă, dacă este posibil, să dispară. Filozofia ateistă a fost la baza religiei comuniste. Eu am obișnuit să spun că ei aveau un motto din 3 cuvinte: reducere, restrângere, reprimare.
pentru că, practic, voiau să reducă numărul de biserici, numărul de membri, în general, numerele, libertățile le-au restrâns și asta poate fi documentat, iar persecuția a fost la ordinea zilei. Comuniștii nu s-au dat înapoi de la nimic. Chiar și acolo unde aveau informatori, s-au pretat de foarte multe ori la amenințări sau violență fizică și arestări, bineînțeles, ca să intimideze comunitatea locală, în așa fel încât să fie supusă cu minte ascultătoare, să nu iasă în afara barierelor impuse. Care erau metodele aplicate, tehnicile de recrutare ale securității? Hai să vorbim puțin despre modalitățile în care comuniștii au încercat să controleze. În primul rând, dacă ți-aduce aminte, exista un departament de stat al cultelor. Da. Departamentul era practic... Cum se numea cel care venea? Împuternicitul? Împuternicitul, da, inspectorul de la culte. Inspectorul. Rolul acestuia era să reprezinte statul sau contactul oficial între stat și biserică. Dar departamentul a fost folosit la mult mai mult decât contactul oficial între stat și biserică. Practic, prin intermediul departamentului erau aprobate sau controlate finanțele bisericilor. Prin departamentul cultelor se transmiteau pașapoartele, dacă era cazul ca vreunul dintre ei să obțină să plece în străinătate. Practic, orice activitate, orice acțiune pe care biserica voia să o întreprindă trebuia cerut aprobarea departamentului și dacă aceasta era obținută, la început chiar pentru botezuri, trebuia cerut dreptul de a face un botez. Ulterior, botezurile n-au mai fost o așa de mare problemă, deși departamentul sau guvernul comunist a fost întotdeauna deranjat de botezuri. Aș vrea să revin puțin la structura de la CNSAS a dosarelor ca să înțelegeți cam cum se desfășoară cercetarea. Nu există un index clar al tuturor dosarelor. Sunt niște milioane de dosare acolo, deci vorbim despre acul în carul cu fân. Și nu există acces cum încă... mâna pe un dosar, te uiți să vezi ce Îți explic. Nu există un index electronic, nu există nici măcar un index de cartele sau fișe pe care să-l poți consulta și să zici la ora aceasta se lucrează. Pur și simplu umbli prin dosare? SRI-ul nu a predat CNSAS-ului și evidența informatizată. Există o evidență. SRI-ul o are. Din câte am înțeles, SRI-ul are și microfilmele dosarelor. Și la sfârșitul dosarelor, de obicei, există o ștampilă unde scrie acest dosar a fost microfilmat la data de și semnează cine l-a făcut. Dacă am avea, s-ar putea lucra mult mai ușor și mai rapid. Există însă 3 tipuri mari de dosare în arhiva CNSAS-ului. Unele se numesc dosarele sau fondul documentar, unde sunt tot felul de documente cu privire și la partidele politice, fostele partide politice, la dizidenți, la emigranți, la biserici. Ce face la ora aceasta CNSAS-ul și face bine este să treacă prin toate aceste documente și dosare și să ne ofere măcar o informație de bază. Ce se găsește în fiecare dosar. Nu poate da exact titlul documentului, numărul documentului și așa mai departe. Dar de acolo am pornit cercetarea. Am căutat dosarele care conțin informații despre Biserica Adventistă sau despre bisericile neoprotestante și de acolo am pornit fie cu nume de cod, fie cu documente despre anumite evenimente din viața bisericii, cu trimitere către alte dosare. Și practic ai luat un capăt de ață și începi încet să dezvolți o întreagă rețea. Sunt apoi dosarele personale, individuale, și a treia categorie sunt dosarele penale. Cam aici ne mișcăm. Dosarele din fondul documentar sunt punctul de pornire. La dosarele personale, de multe ori, sunt probleme. Sunt probleme pentru că nu sunt complete. Am găsit dosare ale unor persoane care pornesc din anul, să spunem, 1954 și se opresc în anul 1969.
dar persoana nu și-a încheiat activitatea atunci. Am găsit în alte dosare personale sau din fondul documentar același nume de cod pe alte documente din ani ulteriori. Asta înseamnă că activitatea a continuat. Când spuneți dosare personale, vă referiți la cei care au fost colaboratori sau la pur și simplu? Indiferent că au fost dosare de informatori, dosare de rețea sau că au fost dosare de obiectiv, dosare de urmărire. Da. Cert este că, și mă refer acum la informatori, numele lor de cod se regăsește în diferite alte documente sau dosare individuale, ceea ce denotă faptul că au continuat să fie activi. Însă dosarul lor personal de rețea, de informator, partea a doua sau partea a treia, cum vrei să-i spui, deocamdată nu se găsește. Cu alte cuvinte, lipsește întreg dosarul? Da, nu există. Sunt informatori care pur și simplu au făcut ce au făcut și le-a dispărut dosarul. Mi-e greu să mă pronunț de ce nu există dosarul respectiv. Recent am găsit un document cu o listă de persoane ale căror dosare se spune în documentul respectiv, CNSAS-ul confirmă că au fost arse. Greu de spus cât de groase erau și de ce? Exact. Greu de spus cât de groase erau, câte documente conțineau, ce perioade acopereau. Cert este că avem cel puțin o listă cu nume și în dreptul acelor persoane putem spune, bun, deci a existat încă un dosar sau o continuare de dosar. Dar a fost ars. A fost ceea ars. Ce e greu de crezut că ar fi ars. Cineva l-are acolo bine pus, dar e închis, e pus sub safe. O persoană care cunoaște cât de cât lucrurile în domeniul respectiv mi-a spus că, așa cum crede el, dosarele au ars atunci când a fost atacat sediul Ministerului de Interne pe Calea Victoriei și cineva a incendiat anumite camere, arhive, clădiri. Mie mi-este greu să certific lucrul acesta. Cert este că răspunsul a fost primit. Pe mine m-a surprins altceva, că dosare despre care mi s-a spus, da, există. Sau nume despre care mi s-a spus, da, există un dosar în continuare pe numele lui. Acum sunt trecute pe listă ca și cum dosarele au ars. Informația este contradictorie. Foarte interesant. Chiar foarte interesant. Și vă referiți la colaboratori din Biserica Adventistă? Mă refer la colaboratori adventiști, informatori adventiști, pentru simplul fapt că atunci când am pornit cercetarea mea, mi-am propus să urmăresc toate bisericile neoprotestante, pentru că au similitudini și poți vedea abordări asemănătoare. Dar din cauza volumului mare de muncă și de documente prin care trebuie să treci, eu nu am avut ocazia decât o anumită perioadă pe an să merg să fac cercetare. A trebuit să-mi restrâng cercetarea la domeniul adventist, cu libertatea ca din când în când să mă uit și în alte dosare conexe unor acțiuni și unor nume. Aveți dreptul să scoateți copii? Da, cercetătorii au dreptul să facă anumite copii. Nu poți, la ora aceasta cel puțin, nu poți copia integral dosarele personale ale indivizilor, dar poți să-ți copiezi anumite documente. Pot să vă întreb unde țineți copiile? La loc sigur. Până în ziua când vor putea fi date public, există însă o posibilitate și anume ca documentele să fie folosite în cercetarea academică sau cercetarea științifică, cu mențiunea că numele trebuie șterse și informațiile care ar putea aduce prejudicii persoanei respective să fie eliminate. Eu am procedat în felul acesta și am încercat, chiar dacă nu am dat documentul ca atare, dar să transcriu anumite informații din documentele respective, eliminând numele, pentru a ajuta să ne formăm o imagine despre ce s-a întâmplat atunci. Practic, tema mea de cercetare nu este verificarea cuiva sau deconspirarea cuiva, e treaba altora să o facă, justiția se ocupă de deconspirare la ora aceasta. Pe mine m-a interesat în ce măsură securitatea a reușit să influențeze viața Bisericii Adventiste de-a lungul perioadei comuniste. Și la ce concluzie ați ajuns? Și răspunsul este pozitiv. Deci securitatea... Pozitiv, dar negativ, de fapt. Da. Comuniștii, prin intermediul securității și al Departamentului Cultelor, au controlat într-o bună măsură viața bisericii. Aș putea spune însă și altceva, că în ciuda acestor lucruri, Biserica Adventistă din România a crescut, s-a dezvoltat în perioada comunistă. Paradoxul acesta poate fi explicat într-un singur fel. Da. Am o întrebare.
există posibilitatea să fii fost colaborator al securității, dar totuși tu să fii cel care cumva să-i duci de nas, oferindu-le informații care poate nu periclitau, eu știu, activitatea bisericii, viața cuiva, liniștea până la urmă a cuiva. Să fie așa un fel de tampon între biserică și securitate? Eu am clasificat informatorii din punctul acesta de vedere în câteva categorii. Au fost persoane care în mod clar au dat numai informări pozitive, în sensul că tot ceea ce au spus a fost doar de bine. Anumiți ofițeri din cadrul securității au fost mulțumiți cu astfel de informări. O să vedeți ulterior de ce. Aveau un plan cincinal, aveau o cotă, o normă de documente, de informări pe care trebuiau să le predea și probabil că pentru ei a fost suficient. Nu interesa atât de mult chiar ce se întâmplă, interesa mai mult norma. Îi interesa, dar probabil că nefiind informatori care aveau acces la informații vitale, era o chestie cantitativă, acceptată. Au existat însă informatori care au informat în ambele sensuri. Și aici chiar aș vrea să dau un exemplu pentru că este legat de familia noastră. Înainte de percheziția pe care am avut-o, în biroul tatălui meu a intrat un pastor pensionar care venea de obicei pe acolo, fie să-și ridice pensia, fie să mai stea de vorbă cu câte cineva și după ce a spus câte ceva despre vreme, despre ziua respectivă, despre cât de grea e viața de zi cu zi, a șoptit doar atât. Vezi că au întrebat de dumneata. După care și-a continuat discuția ca și când n-ar fi avut nicio legătură. Acum, privind în urmă, putem să ne dăm seama și recunoaștem că dacă nu ar fi fost atenționarea lui atunci când percheziția a picat pe capul nostru, am fi fost găsiți cu materiale pe care comuniștii, securitatea, bănuiau că le avem și le urmăreau. Ce se întâmpla? Mama mea se ocupa de revigorarea școlii de sabat pentru copii. Materiale pe care tatăl meu le-a adus din străinătate erau traduse, erau multiplicate și erau distribuite în țară. Dar la noi, în apartament, era locul unde se paginau, unde de multe ori se lucra la traducere, se băteau la mașină, se dactilografiau. Era o mică tipografie. Era sediul de producție. În momentul în care părinții mei au primit știrea aceasta, câteva nopți la rând au încărcat în geamantane și au dus la persoane în vârstă de obicei care au acceptat să țină acele documente sau cărți sau broșuri pentru o anumită perioadă. În momentul când percheziția a venit la noi, era curățenie. Era curățenie. Ori, ce să spun, mie mi-e greu să condamn o astfel de persoană care a lucrat în dublu sens, pentru că pe pielea mea am simțit și știu ce a însemnat ca cineva care dădea informări securității să-ți spună totuși, fii atent, te au în obiectiv. Pentru noi a contat foarte mult lucrul acesta. Și bineînțeles există a treia categorie a oamenilor care au informat cu rea intenție. Eu mă feresc să judec intențiile oamenilor, dar în acele documente se vede clar, și nu este un singur document, sunt dosare întregi, unde oamenii și-au lăsat pur și simplu propriile lor resentimente să fie introduse în dosare în așa fel ca să existe un argument al securității împotriva celui vizat. De exemplu, cineva n-a înghițit o anumită persoană. A dat o informare complet negativă, introducând lucruri false, doar pentru că a vrut ca acea persoană fie să fie îndepărtată dintr-o anumită poziție, fie să aibă de suferit. Îmi pare rău, intenția este destul de clară în aceste cazuri. Aceste persoane n-ar trebui făcute cunoscut public? Probabil că da. Nu mă refer la cei din prima și a doua categorie. Poate cei din a treia ar trebui să se știe. Sau probabil că atunci când venea vorba de o persoană pe care, așa cum a spus, nu înghițea, știa cum să-l aranjeze și poate că vis-a-vis de altcineva a avut grijă să fie totuși amabil.
Da, sigur, amabilitatea a funcționat doar în cazul prietenilor. Dar eu am constatat că și în cadrul celor care au fost considerați prieteni, după o anumită perioadă de timp sau în anumite circumstanțe, apar documente negative chiar și despre ei. De asta spun că se repetă, sunt documente care apar pe aceeași linie. Omul și-a dat seama că securitatea poate să fie folosită chiar și de el în scopurile personale. Cu lucrul acesta nu sunt de acord. Adică e dureros. Deja mă faceți curios. Nu știu cum să vă pun să-mi ziceți nume. Da. De unde ne apucăm? Ne spuneți tehnicile de recrutare? Da. Pentru că sunt foarte multe lucruri de discutat. Hai să încheiem cu filozofia comunistă și felul în care a afectat viața bisericilor. Pe lângă Departamentul de Stat și pe lângă securitate, securitatea era brațul de forță al statului comunist, a mai existat Ministerul de Interne. Dar Ministerul de Interne cu securitatea se suprapuneau. Ce reiese din documente a fost faptul că imediat după preluarea puterii, comuniștii au înființat niște comisii de studiu a fiecărei denominațiuni religioase în parte. Sub pretextul că fiecare denominațiune trebuie cunoscută și urma să-și prezinte statutul de funcționare, comuniștii au alcătuit aceste comisii care să poată intra în dedesubturile fiecărei sau în bucătăria fiecărei denominațiuni religioase ca să știe cum să acționeze și cum să manipuleze. Și, bineînțeles, există documente nu numai despre doctrina bisericii, ci despre sistemul de funcționare, cum este organizată biserica, cine față de cine răspunde. Este clar că ei urmăreau să vadă unde sunt pârghiile puterii pe care să le poată folosi și cu care să acționeze. De asemenea, securitatea a avut două opțiuni pe care ți le dădea. Ori colaborezi, ori dacă nu te distrugem. Dacă erai vizat de securitate... La nivel de biserică sau la nivel de individ? La nivel de individ. Cu biserica, în general, ei nu... Cum să spun, oficial, ei voiau să prezinte o față frumoasă, mai ales în Occident, despre libertatea religioasă. Ori, la nivel de biserică, ei nu făceau declarații împotriva lor sau de amenințare. În schimb, amenințau individul. Cine era în structura de conducere a bisericii la vremea respectivă avea de suportat presiuni foarte puternice. Însă, puteai să nu fii în structura de conducere a bisericii, puteai să nu fii pastor, puteai să fii un simplu membru laic. Pe ei interesau chiar și informatori de la nivelul acesta, pentru că ei întotdeauna verificau încrucișat. Să te verifice dacă ceea ce ai transmis e corect. Exact. Și aveau nevoie de informațiile acestea din mai multe surse, pentru a vedea cine este corect, cine nu este corect. Sunt persoane care au fost scoase din rețelele informative pe baza sau pe motivația că nu sunt cinstite, nu sunt corecte, mint, dau informații eronate. Dacă a fost o rușine sau o onoare pentru persoanele respective, greu de spus la momentul acesta. Însă, dacă intrai în obiectivul lor, n-aveai decât două variante. În pace nu te lăsau. Au fost foarte rare cazurile când securitatea, spre exemplu, a fost nemulțumită de un informator și l-a abandonat. De cele mai multe ori revenea asupra lui, îl reactiva, fie când era mutat într-un alt district, când era vorba de un pastor, fie când se întâmpla ceva, se schimba situația. Și atunci... Ce puteau să-i facă? Unuia care nu dorea să colaboreze sub nicio formă. Situația era simplă. Pe cei care aveau bani sau se descurcau, fie aveau secții de croitorie, fie aveau alte micro-întreprinderi, îi băgau la legea 18. Era foarte simplu. Pe alții îi acuzau de deținere... Ce zicea legea 18 pentru... Legea 18 nu îți dădea voie să depășești un anumit plafon al veniturilor, pentru că în comunism toată lumea trebuia să fie egală. Dacă aveai supraproducție și dețineai mai mult, erai suspect. Pe alții i-au suspectat de deținere de aur sau de valută, ceea ce era interzis în perioada respectivă. Existau modalități nenumărate prin care să te distrugă sau să te scoată din circuit, pentru că nu voiai să colaborezi cu ei. Alții au fost arestați, pur și simplu, pentru faptul sau sub titulatura că se opun statului de drept, care era statul comunist. Un pastor
unui pastor ce îi se putea întâmpla? Un pastor, în primul rând, putea să-și piardă legitimația, dreptul de a funcționa ca pastor și dacă departamentul, pentru că departamentul era cel care aproba legitimațiile de funcționare, îți retrăgea dreptul acesta, biserica nu avea ce să facă. Bun, și în cazul ăsta putem trage concluzia că toată lumea a colaborat într-un fel sau altul cu securitatea? Nu era obligatoriu, dar aveai de-a face cel puțin cu departamentul cultelor, ca pastor. Nu puteai evita. Inspectorul de la culte era cel căruia trebuia să-i răspunzi, într-un fel sau altul. Și aș vrea să menționez ceva aici. Nu toți inspectorii sau reprezentanții departamentului cultelor au fost atât de duri sau rău intenționați. Unii dintre ei au fost și oameni. Mai aveau și inimă. Au fost și oameni. Și față de aceștia existau metode prin care să rezolvi lucrurile în alt fel. Dar exista și posibilitatea arestării. În Muzeul Comunismului de la Sighetul Marmației, pe care l-am vizitat, există o cameră dedicată celor care au trecut pe acolo, fie preoți, fie pastori, fie conducători religioși. Și există o listă lungă de nume. Din statisticile respective am înțeles că peste 4.000 de preoți și pastori au fost închiși de-a lungul perioadei comuniste, marea majoritate până în 1962-65, când s-au dat decretele de grațiere, dar aproape 500 dintre ei au murit, fie în închisoare, fie la canal. Iar asta pentru simplul fapt că au refuzat să colaboreze cu autoritățile comuniste. Fie că s-au opus recrutării ca informatori pentru securitate, fie că au refuzat să colaboreze chiar cu departamentul cultelor. E posibil ca să fie acceptată o colaborare cu ei, sperând că lucrurile vor fi destul de în ajutorul bisericii, în așa fel încât să crezi că dacă ai o bună relație cu securitatea, nu o să-ți afecteze foarte mult activitatea din biserică. Da, au fost și astfel de cazuri. Ce m-a surprins pe mine cel mai mult este faptul că pastori care au fost arestați și au suferit ani, unii 10 de ani în închisori, au acceptat colaborarea după eliberarea din închisoare. Nu știu ce s-a întâmplat exact în închisoare, nu pot să-mi dau seama, mă bazez pe mărturiile unora care au scris câte ceva după ce au ieșit din închisoare, dar asta a fost destul de surprinzător. Poate asta a fost o condiție a eliberării. Probabil, deși grațierile respective s-au făcut destul de general. Nu pot să spun că au fost mulți care au rămas în închisoare. De asemenea, nu toți cei care au ieșit au semnat angajamente de colaborare. Este posibil însă ca spiritul lor de rezistență să fi fost zdrobit în perioada închisorii, în așa fel încât atunci când au ieșit, nu și-au dorit decât să aibă o viață liniștită. Cât de liniștită a fost viața ca informator, mi-e greu să spun. Da. După 1965, după ce Nicolae Ceaușescu a venit la putere și după ce, practic, stalinismul a fost renegat, accentul s-a mutat de pe arestare, de pe violența fizică, pe recrutarea de informatori. Și acum mă refer în general la liderii religioși, la pastori. Mulți dintre ei au dosarele făcute începând cu anii 60. Ați dat peste astfel de dosare? Da. Cunoașteți persoanele? Pe unele le cunosc, pe unele le-am cunoscut pentru că nu mai sunt în viață. Dar, într-adevăr, pentru că am copilărit, am crescut în perioada comunismului și pentru că am cunoscut și evenimente ale bisericii petrecute în perioada respectivă, mi-este ușor atunci când găsesc documente în dosare legate de astfel de evenimente trăite, să fac conexiunile și legăturile. Și acum, chiar dacă sunt nume de cod, recunosc persoanele care au fost implicate. Deci mă ajută. V-ați întâlnit cu aceste persoane, cu unele din ele? Da, cu unele m-am întâlnit. Și cum se uită la dumneavoastră? Știind că știți. Nu știu câți știu, unii știu. Pe mine nu mă deranjează felul cum sunt privit. Încerc să mă controlez în ce privește cum îi privesc eu pe ei. Și încerc să-i tratez ca pe niște oameni, indiferent de ceea ce au făcut în trecut.
Repet, pe mine nu mă interesează în primul rând nici răzbunarea și nici deconspirarea. Este cine să o facă. Pe mine mă interesează în primul rând să aflăm ce s-a întâmplat într-adevăr. Aș zice cu exactitate. Cu exactitate este imposibil de aflat. E un termen foarte relativ, această exactitate. Însă aș vrea ca cei care au colaborat și încă sunt în viață, m-aș bucura dacă ar vorbi. Dacă și-ar prezenta propria versiune, propria variantă. Păi ce să spună? Ce să spună? Hai să-ți dau un exemplu. Turnat pe X, pe Y? Nu, hai să-ți dau un exemplu. Am întâlnit un coleg și prieten, pe care îl cunoști și tu, care a fost surprins atunci când a auzit că are dosar. Răspunsul lui a fost: eu n-am colaborat niciodată. Dosar de informator. Dosar de informator. Și destul de bine pus la punct, foarte fluent, se leagă persoanele, evenimentele, tot ceea ce apare în dosarul respectiv sunt realități. Lucruri petrecute. Atât că el spune: nu, eu n-am dat niciodată informare despre persoanele acestea. Ori... Apropo, cum sunt foile acelea sunt scrise de mână, notele informative sunt scrise de mână sau la mașină? Unele sunt scrise de mână și semnate olograf. Altele sunt dactilografiate probabil după documente scrise de mână. De multe ori, securitatea a dactilografiat sau chiar a copiat de mână în mai multe exemplare, pentru că un document avea legătură și cu alte persoane și atunci trebuia să apară și în dosarele lor. Da. Ori nu puteai să-i ceri informatorului să scrie de 6 ore același lucru. De ce nu, dacă tot s-a apucat de treabă? Adevărul este că pe noi ne avantajează chiar dacă apar documentele dactilografiate, pentru că îți oferă un reper sau te trimit către un alt dosar și în felul acesta se creează rețeaua de informații de care ai nevoie pentru a afla ce s-a întâmplat atunci. Am spus că m-aș bucura dacă persoanele care au trăit pe perioada respectivă ar vorbi, pentru că am aflat și varianta lor și s-ar putea ca varianta lor să fie adevărată. Spun asta de ce? Pentru că securitatea la un anumit moment a cerut informatorilor și mai degrabă ofițerilor o normă cantitativă de documente. Ori atunci când ofițerii n-au reușit, informatorii nu au dat suficiente informații, n-aveau ce să informeze, probabil, nu se petrecuse niciun eveniment demn de menționat, au creat ei documente. Sau au preluat informații din alte informări și le-au pus pe seama altora, unii probabil nevinovați. Au multiplicat, dar cu alte nume. Au făcut cantitatea necesară pentru a apărea bine în fața superiorilor lor. Dar nu s-ar putea ca eu să fiu colaborator al securității, dar să nu vreau de fapt să apară totul sub numele meu și să vă trec pe dumneavoastră? Da, sigur că ofițerii de cele mai multe ori... Nu de ofițeri vorbesc. Suntem doi pastori în aceeași biserică și cumva înțelegerea mea cu securitatea este: domnule, vă dau tot ce trebuie, ce vreți și despre mama, dar punem pe numele lui domnul Dumitrescu. Nu am întâlnit deocamdată astfel de cazuri. Nu neg că nu ar exista. Problema pe care o văd eu este că informatorul era de obicei speriat, amenințat, șantajat. Nu era el lăsat să știe pe numele cui apare o anumită informație sau un anumit document, cum sunt create documentele. Nu, informatorii la nivelul acesta aveau cunoștințe limitate. Ei erau practic folosiți doar pentru a pescui informații și documente. Însă, pot să spun că am dat și peste dosare în care persoane din biserică nu au fost doar simpli informatori, au fost agenți. Asta ce înseamnă? Asta înseamnă, grade? Deocamdată pot să spun că asta înseamnă că au fost în structura securității. La ce nivel rămâne de văzut. De ce spun lucrul acesta? Informatorii erau doar așa, făceau totul de frică. Aveau și beneficii? Unii aveau și beneficii. Beneficii materiale. Spre exemplu, unii erau recompensați financiar.
Există salariu fișe, frumos sau așa, nu, din când în nu când? salariu, un fel de bonus din când în când pentru activitatea depusă și chiar așa și apare. În cazul unui informator, când Unui iubit frate. Da, când a fost bolnav și a fost internat în spital, ofițerul respectiv i-a cumpărat o sticlă de șampanie, un buchet de flori și s-a dus să-l viziteze la spital și pentru asta a decontat. Da, dar de cele mai multe ori, în fișele de plată se specifică clar. Ofițerul nu știa, nu era informat că informatorul din spital nu bea șampanie? Cam prost informat. Asta apare în document, deci eu am citat ce apare acolo. Mă refer însă la agenți, pentru că acolo este un caz special. Agenții aveau acces la dosarul lor, informatorul nu-și cunoștea dosarul. Iar la dosarul agenților, puțin până acum, la final am găsit niște documente mici unde scria agentul și-a văzut dosarul la data de. Ori lucrul acesta spune ceva, destul de mult. Și anume că persoanele acestea aveau acces în structura securității și nu doar în structura bisericii. Interesant. Ați găsit totuși vreun grad? Ați aflat, uite, nenea X? Nu, n-am dat încă peste un document în care să se specifice că un membru al bisericii sau un lider al bisericii ar fi avut grad. Încă nu am dat peste un astfel de document. Dar faptul că un lider al bisericii a avut acces la propriul dosar, asta înseamnă că trebuia să fii parte din structura securității, altfel nu aveai acces. Ce înseamnă parte din structură? Pentru că poți să fii parte, eu știu, nu cunosc gradele, dar poți să fii acolo în așa fel încât să ți se dea și ție un salariu, dar în structura securității să fii de fapt jos de tot, în așa fel încât să n-ai acces la dosar, poate. Nu pot să certific informația aceasta, n-am documente cu care să o fac. Da. Pot să merg pe bănuiala mea, dar asta este prea vagă. Nu, mergem pe lucruri care le știți, pentru că nu are rost aici să debităm. M-ai întrebat despre metodele de recrutare. Da, Hai să vorbim despre ele. De cele mai multe ori se apela la cei tineri la cartea poștală de recrutare, de chemare la încorporare în armată. Erai obligat să te prezinți. Să mergi în armată sau acele... Nu era decizie, era chemare la recrutare, începerea procesului. Pentru că te prezentai la comisariatul militar, acolo ți se luau întâi datele, se făceau fișele, dura până când se făcea repartiția la unitatea militară și așa mai departe. Dar o astfel de carte poștală putea fi trimisă și rezerviștilor, deci celor mai în vârstă, care terminaseră armata. Și era obligatoriu să te prezinți. Ei știau că odată ce se trimite astfel de carte poștală, oamenii nu știu despre ce este vorba și se prezintă. Concentrare, că a fost luată în concentrare sau ceva de genul, dacă mi-aduc aminte termenul. Cei care terminaseră armata erau concentrați. Da. Numai că interesul era să-i aducă într-un loc unde era pe teritoriul lor și puteau să stea de vorbă punând condițiile lor. Pentru alții, așa cum a fost în cazul mamei mele, spre exemplu, a sosit acasă o carte poștală unde era chemată la miliția capitalei cu cartea de imobil. Pentru noi a sunat ciudat lucrul ăsta, pentru că în bloc cartea de imobil stătea la administratorul blocului, nu la noi. Bine, noi fusesem, așa cum am menționat, avertizați în felul respectiv și ne așteptam. Și ne-am dat seama care este adevăratul motiv pentru asta, dar aceea era metoda. Te chemau fie la secția de miliție zonală, fie la miliția capitalei, cu buletinul sau cu documentul de încadrare în spațiu. Pentru mine, spre exemplu, eu făcusem o cerere de pașaport și când au încercat contactarea mea, mi-au spus că să mă prezint la miliția capitalei întrucât vor să stea de vorbă cu mine legat de cererea pe care am făcut-o. Deci, o altă variantă. Un alt coleg de-al meu depusese o cerere de aprobare pentru mașina de scris, pentru mașina de dactilografiat. Ți-aduce aminte că cereau o foaie cu toate caracterele dactilografiate pentru aprobare.
Și bineînțeles că atunci când s-a dus acolo a fost surprins, nu se aștepta să constate că ei începuseră să pună presiune asupra lui pentru colaborare. Alții au fost abordați pur și simplu pe drum. Se știa când pleacă de la servici, când vin la servici și pe drum au fost abordați. Spre exemplu, tatăl meu mi-a spus că în felul acesta a fost abordat. Pe drum s-a oprit o mașină, s-a dat cineva jos și a discutat cu el. Sau la plecarea de acasă l-a așteptat lângă poartă și în momentul când se îndrepta spre stația de tramvai, omul cu pardesiul, așa cum era cunoscut pe vremea aceea, a început să-i pună întrebări sau să-l invite la o discuție. Refuzul nu a făcut decât ca acesta să revină de 2-3 ori până când a fost obligat să renunțe, pentru că și-a dat seama că în metoda aceasta, abordarea pe drum nu dă rezultate. Au fost arestați pastori sau chemați la interviuri doar pentru faptul că au trimis o scrisoare în străinătate fără să aibă aprobarea Departamentului Cultelor. Corespondența era strict controlată și chiar în fondul documentar sunt dosare întregi de corespondență, unele scrisori sunt personale. Și de asta spun că uneori documente de genul acesta nu este normal, nu e bine să apară în public. Informația personală e informație privată. Dar au oprit scrisoarea, practic n-a mai ajuns unde trebuia scrisoarea. Unele au fost oprite. În ultima perioadă n-au mai fost decât copiate și probabil că a fost lăsată să meargă la destinație pentru ca să urmeze și replica. Da. Dar în dreptul anumitor persoane, unii dintre ei au lucrat, spre exemplu, la Radio Vocea Speranței în Germania pe vremea respectivă și Radio Vocea Speranței era asimilată oricărui post de radio străin din afară, care prezenta, deși nu prezenta decât conținut religios, dar era suspectă. Corespondența lui cu persoane, cu rudele din țară și așa mai departe, dus-întors, este în volume. Aici putem da nume, că se cunoaște, nu e problemă, nu? Da, prefer să nu deocamdată. Sau alte situații în care îi abordau, au fost destul de multe persoane, și pastori, și membri laici, care nu și-au trimis copiii în sabat la școală. Din cauza acestor motive au fost chemați la interviu. Și interviul nu a fost atât de mult să îi amenințe sau să îi pedepsească, ci să îi determine să colaboreze. Deci se foloseau de metode de genul acesta. În dreptul altora au fost abordări multiple. Pe unii i-au cointeresat. I-au abordat și le-au promis că vor fi ajutați să urce pe scara ierarhică a bisericii. Și aici voi avea ceva de spus. În dreptul altora i-au amenințat cu accidente. Ai grijă, copilul tău, soția ta, s-ar putea să nu se mai întoarcă acasă. În dreptul lor chiar s-a întâmplat. S-a întâmplat. Da. Și atunci s-a pus presiune din nou asupra lor și le-a spus, vezi, noi ne ținem de cuvânt. Dacă nu vrei să colaborezi cu noi... Și aici se pot da exemple? Sau deocamdată, hai să discutăm în general și vom ajunge și la cazuri concrete. Sau nu-i vorba de morți? Sau chiar și să ajung și acolo? Sunt persoane care au refuzat să colaboreze și au murit în accident. Am cazuri ale unor pastori baptiști în situația aceasta, am și caz de pastor adventist în situația aceasta. Binecunoscutul pastor adventist? Un pastor adventist. Dar aș vrea să am mai multe documente pe baza cărora să pot vorbi și dezvolta pe larg. O sesiune de recrutare de genul acesta dura între 8 și 12 ore. Ca să-ți dai seama cam ce presiune psihologică se punea asupra persoanei. Te întreb ce au discutat timp de 12 ore. Din propria mea experiență, fiind expus la asta, pot să spun că se revenea cu aceeași întrebare ciclic. Peste o jumătate de oră, peste o oră, reveneau cu aceeași întrebare până când nu mai știai unde vor să te ducă și spuneai, da, Cât de directă era întrebarea? Depinde, în legătură cu ce era. La mine, așa cum am menționat, era în legătură cu un pașaport pe care îl cerusem pentru plecare. Și ce întrebau? Ei încercau să te tragă de limbă să vadă ce știi. Spre exemplu, pe mine m-au întrebat la un moment dat ce garanție le dau că mă întorc.
la care am fost nevoit la un moment dat, după câteva, după câteva cicluri în care aceeași întrebare a revenit și în care am evitat să le dau un răspuns pentru că nu voiam să intru în jocul lor, dar le-am spus, în momentul în care îmi veți da pașaport și voi putea să călătoresc, atunci stăm de vorbă. Zic, așa cum nu aveți încredere în mine să-mi dați un pașaport pentru a putea pleca, îmi iau și eu dreptul să nu am încredere în dumneavoastră și să nu vă dau informațiile pe care le solicitați. Spre exemplu, mă întrebau, dar cine este profesor la seminar? Și am spus, dar știți foarte bine, departamentul cultelor are listele la fiecare început de an școlar, și cu studenții, și cu profesorii, cu materiile pe care le predau. Zic, nu văd rostul întrebării. Trebuia să ziceți, nu-l aveți informator pe domnul X? Nu, am spus doar atât. Mi se pare superfluă întrebarea aceasta, întrucât informația deja o aveți. Da, știi, uite, noi am dat drumul unor colegi de-ai tăi, pastori, probabil la vremea respectivă, care au plecat și nu s-au mai întors. Ce garanție avem noi că dacă ție îți dăm drumul să pleci, tu te întorci? Și am spus, bine, dar ce legătură este între mine și pastorii respectivi? Fiecare și are planurile lui de viață, de viitor. Zic, eu nu mi-am manifestat dorința de a emigra. Dacă mi-aș fi manifestat dorința aceasta de a emigra, depuneam o cerere la, Ministerul de Externe sau ce era pe vremea respectivă. Fratele meu avea o astfel de cerere depusă, așa că era vizat din punctul ăsta de vedere. Întrebările se repetau și ei voiau să știe, voiau să se informeze ce știi tu, ca să vadă pe unde pot pune presiune asupra ta să cedezi. Cât am stat acolo, spre exemplu, m-au lăsat singur de câteva ori în aceeași cameră, o cameră fără nimic pe pereți, albă, cu un teanc de hârtii în față și cu un pix. Fără să-mi spună să scriu ceva în perioada respectivă. Pur și simplu se scula și ieșea. Era o metodă de presiune psihologică asupra ta, să te frămânți într-un spațiu fără nicio fereastră, fără nimic. Nu știu dacă erai ascultat sau erai urmărit. Cert este că acesta era o metodă de presiune. Aș mai vrea să amintesc ceva. Au fost persoane care au colaborat din proprie inițiativă. S-au dus și și-au oferit serviciile. Au considerat că sunt mai deștepți decât securitatea, în sensul că dacă ei își vor oferi serviciile, ei își ating scopuri personale. Unii au vrut bani, unii au avut nevoie probabil financiar, alții însă au vrut, și asta surprinde de cele mai multe ori, să avanseze pe scara ierarhică în biserică. Și și-au dat seama că doar în felul acesta pot avea acces. Și în general ei se duceau să propună lucrul acesta? Mă refer la ultima perioadă a comunismului, deci anii 70-80. Sunt persoane care au văzut în mod clar cum alții care colaborează cu securitatea sunt avansați. Și atunci probabil că au înțeles care este modalitatea și nu au așteptat să fie contactați, s-au dus și și-au oferit singur serviciile. Chiar pare ciudat, dar apare în documentele respective o expresie de genul acesta. A semnat fără ezitare, cu conștiința împăcată și fără să fie în conflict cu credința religioasă. Din patriotism. Chiar bucuros. Din patriotism. Da. Mai sunt pastori aceia la ora aceasta? Nu pot să spun că sunt aceia pastori, dar sunt pastori care sunt încă în sistem și care au avut de-a face cu securitatea. Nivelul la care au avut de-a face cu securitatea sau dacă toate documentele din dosarele lor sunt reale, asta poate fi pus sub semnul întrebării. De asta am spus că m-aș bucura dacă cei care știu că au colaborat cu securitatea sau au fost presați să o facă sau n-au colaborat, dar au fost contactați, ar vorbi. S-ar deschide sau cel puțin ne-ar contacta, nu sunt singurul care am acces la dosare, ne-ar contacta și am putea încerca împreună să vedem unde este adevărul, care a fost realitatea. Nu credeți totuși că în momentul în care există o suspiciune asupra cuiva, orice argumente, chiar dacă ești nevinovat, orice argumente ai da, omul e mai dispus să nu creadă decât să creadă, eu știu, că ai fost, că ai colaborat. Degeaba vii tu și spui, păi știți, am expertiză grafologică. Să uită, poate cine știe pe cine ai mituit, cine știe ce ai mai făcut. Știți, am de la CNSAS, am
tot ce trebuie. Scutire. Scutire. Da, orice este posibil. De asta, pentru un istoric sau pentru cineva care încearcă să cerceteze documentele acestea cu un spirit critic, este nevoie de mai mult decât documentele de la CNSAS sau de la fosta securitate. Repet, atâta timp cât securitatea avea normă și a falsificat documente, trebuie întotdeauna luate cu un gram de sare, cu o piatră în gură la început, pentru că nu știi niciodată din start dacă documentul respectiv este real sau a fost fabricat. Repet, sunt dosare care au fost fabricate. Oamenii nu știu că au dosar și n-au colaborat niciodată. Există și astfel de dosare. Există documente care au fost create de securitate. Dar există și cazuri în care sunt volume întregi în dreptul unei singure persoane, iar documentele atestă aceeași intenție. Acolo cred că deja nu mai vorbim despre incertitudini. De acolo deja ne îndreptăm spre o concluzie. Da. Știu că Biserica Baptistă, sau în Biserica Baptistă a fost o tulburare de genul acesta. Au fost nume scoase și arătate publicului, uite, X, Y, Z, au fost colaboratori. Oamenii au venit și au explicat pozițiile. Unii chiar au murit, săracii, când au auzit că sunt gata să ajungă în fața poporului. Nu mi-amintesc să se fi întâmplat lucrul acesta în Biserica Adventistă. Din păcate. Spuneți din păcate. Spun din păcate pentru că Biserica Adventistă a acceptat o altă abordare. A lansat un document în care fiecare angajat al bisericii a trebuit să declare dacă a colaborat sau n-a colaborat cu securitatea sub amenințarea desfacerii contractului de muncă. Dăm voie să-ți spun că oricine ar fi fost în situația respectivă, știind că își va pierde locul de muncă, nu ar fi spus că va colabora cu securitatea. Deci nu este o metodă de a încuraja oamenii să se deschidă. Oricum mai făcuseră lucrul acesta, probabil la aceeași amenințare. Numai că atunci au semnat da. Și acum au spus nu. Părerea mea, eu vorbesc în dreptul meu. Părerea mea personală este că abordarea nu a fost cea mai fericită. Într-adevăr, sunt destui pastori tineri care pot să semneze fără nicio mustrare de conștiință hârtia, pentru că ei n-au fost expuși perioadei comunismului. Erau copii în perioada respectivă. La ultimele alegeri, țin minte că unul din obiectivele propuse de comitetul de planuri, sau nu mai știu cum se numește comitetul acela, planuri, obiective pentru următorul mandat, cred că un punct pe listă este chiar acesta, clarificarea colaboratorilor cu securitatea. Sunt curios dacă în anii aceștia vom avea oarecum șansa să se clarifice cât de cât lucrul acesta, dar nu este treaba noastră. Inițiativa este lăudabilă și eu aștept să văd în ce măsură interesul într-adevăr se materializează. Din câte îmi dau seama, cei care au fost acolo au dorit lucrul acesta. Probabil că rămâne la alegerea Uniunii să-și ducă la bun sfârșit mandatul, încredințat de biserică. A fost doar o introducere, pentru că am aici materiale, am câteva foi, nici nu ne-am apucat să trecem prin ele. Am încercat să înțelegem puțin despre ce este vorba. De data aceasta, poate că vom veni chiar și cu exemple ceva mai concrete. Bună seara, bine ați revenit la Oameni și Perspective. Bună seara și bine găsit. Am încheiat oarecum data trecută emisiunea discutând despre faptul că Biserica Adventistă n-a folosit aceeași metodă pe care Biserica Baptistă a folosit-o. Dumneavoastră credeți că în viitorul apropiat este nevoie de o ieșire oarecum la rampă și arătarea celor care au colaborat cu securitatea, ori nu este nevoie de lucrul acesta? Sau de la sine se va afla la un moment dat? Depinde în ce fel va fi modificată legea. Personal, cred că în primul rând ar trebui să știm ce s-a întâmplat, să cunoaștem istoria și apoi pe scheletul acesta vor fi adăugate și persoanele și numele. Mai mult decât atât, când afli istoria,
deja poți să faci conexiune cu persoanele care se aflau la momentul acela. Și să înțelegi mai bine despre fie în conducerea bisericii, fie la nivelul local de biserică. Să înțelegi și contextul în care au colaborat. Aș vrea să chiar dacă data trecută ați atins oarecum subiectul acesta, motivația pentru care securitatea își dorea să aibă informatori în rândul membrilor adventiști. Sunt documente în care securitatea propune racolarea sau recrutarea unui informator sau mai multor informatori, pentru că în biserica respectivă, în zona respectivă, se constată o revigorare a activității adventiste. Pastori, uneori tineri care ajungeau în districte, aveau energie, aveau zel, aveau viziune și încercau să facă în condițiile date tot ce se putea. Atunci când apăreau botezuri, atunci când apărea literatură religioasă neaprobată sau copii mult mai multe decât fuseseră aprobate, securitatea se sesiza și atunci propunea racolarea unui nou informator. Da. Mai mult decât atât. Atunci când ei sesizau că grupuri de tineri se deplasează în țară, de la o biserică la alta, făceau vizite cu programe muzicale sau se deplasau în tabere pe timpul verii, deveneau suspicioși și aveau nevoie de informatori în rândul lor. Alteori, simplul fapt că o grupare a mișcării reformiste se afla în aceeași localitate cu Biserica Adventistă, îi determina pe aceștia să recruteze informatori dintre adventiști pentru a controla ce se întâmplă în mișcarea reformistă. Și lucrul acesta este destul de delicat. Interesant. Am observat că oarecum structura Bisericii Adventiste avantaja sau ușura munca securității. Este adevărat? Și de ce? Orice structură centralizată îi avantaja pentru a controla biserica. Pentru că dacă reușeau să-și pună oameni în conducerea bisericii respective sau să aibă informatori sau agenți prezenți acolo, erau aproape 100% siguri că știu ce se întâmplă la știu ce se întâmplă și pot controla, pot interzice anumite lucruri, pot limita dezvoltarea bisericii. Bisericile congregaționaliste, cum sunt baptiștii, penticostalii, creștinii după Evanghelie, au avut un avantaj. Deși au avut o conducere centrală, bisericile locale erau independente. Cu ei, securitatea a avut mult mai mult de furcă decât cu adventiștii. Pentru că fiecare biserică era independentă, pastorul era plătit de biserică, nu putea fi impus de Uniune, pe când în structura adventistă, pastorii erau numiți, trimiși de către conferințele locale. Și în felul acesta, pentru o perioadă de criză, structura ierarhică, piramidală a Bisericii Adventiste nu este utilă. Lucrul ăsta se observă în toate țările foste sau actual comuniste, cum e China, Vietnamul, Coreea de Nord, acolo unde există o structură centralizată și statul poate interveni și decapita structura respectivă. În cazul baptiștilor, dacă ar fi decapitat Uniunea, bisericile erau oricum independente și puteau supraviețui. Trebuie tu să te apuci să-ți creezi un sistem în așa fel încât să ai informații de peste tot, pe când în Biserica Adventistă era deja creat, nu trebuia decât să-l accesezi cumva. Cred că din punctul acesta de vedere, cei care am crescut și am activat în perioada respectivă, putem învăța o lecție pentru viitor. Și putem comunica și Bisericii Adventiste la nivel mondial care sunt pericolele în cazul unor sisteme de acest gen, cum a fost cel comunist. Există o concluzie oarecum că pastorii adventiști erau ușor de recrutat? Nu. Nu cred că se poate trage o astfel de concluzie. Pentru că am întâlnit în dosare și documente care atestă faptul că pastorii adventiști s-au opus. S-au opus nu numai recrutării de către securitate, dar s-au opus încercării de a controla viața bisericii. Mi-aduc aminte de documente care specifică faptul că un împuternicit din partea departamentului a vrut să obțină liste cu familiile, cu membrii care nu-și dau copiii la școală sâmbătă. Și pastorul respectiv a spus, îmi pare rău, eu nu-ți pot oferi o astfel de listă. A fost amenințat, a fost amenințat că îi se ridică legitimația de funcționare, că nu va mai putea funcționa ca pastor, că nu-și va mai lua salariul. A refuzat sistematic. Atunci l-au lăsat deoparte și au mers direct la biserică. Și am apreciat în mod deosebit poziția membrilor contactați și a prezbiterului, care au spus,
peste trupul meu. Astfel de liste noi nu vă dăm. Ori atunci când pastorul și cu membrii au lucrat bine, în echipă, atacurile, încercările de control și de suprimare din partea securității au fost anihilate. Interesant faptul că pastorii erau racolați și în special atunci când vine vorba de diaspora, de românii din afara țării. Dacă găsesc nota aceea informativă pe care am citit-o la un moment dat, cineva chiar spunea că e bine sau se recomanda încurajarea membrilor să colaboreze cu pastorul sau să aibă încredere în pastor. Ia uitați, cred că am găsit. Membrii cultului din Austria, se și spune unde, și de oriunde de peste hotare trebuie făcut să aibă deplină încredere în pastorii români și să înțeleagă că unele probleme mai delicate nici nu le pot rezolva fără intervențiile acestora. E cam ciudată această sugestie. Da, este o metodă. Presupune oarecum din start ideea că erau oamenii lor. Hai să menționăm deocamdată faptul că pastorii nu puteau pleca din România, marelor majoritate, decât dacă obțineau acordul securității. Nu un procent de 100%. Nu un procent de 100%. Au fost și cazuri care au reușit să plece fără să fie informatori și fără să... Să plece în vizită sau să plece definitiv? Să plece în vizită. Existau însă membri laici cărora li se aproba plecarea definitivă cu condiția de a rămâne informatori ai securității în mijlocul diasporei. Ce interesa pe ei? Să afle cum reușesc românii să fugă din țară. Metodele, locurile, pentru că în felul acesta ei voiau să controleze. Și apoi voiau să controleze imaginea pe care emigranții sau fugiții din România o ofereau în Occident despre România. Aveau niște planuri foarte bine puse la punct de a prezenta o imagine frumoasă despre România și voiau să-i controleze pe cei care dădeau informații negative. Cu privire la incidentul sau la situația din Austria, am întâlnit dosarul unui pastor în care se specifică clar faptul că el a fost trimis să se recomande bisericii sau grupei române din Austria la vremea aceea. Grupa română ținea niște prezentări religioase în lagărul de la Traiskirchen, lagărul unde ajungeau toți refugiații, emigrații din România. Pentru că pastorul local de acolo n-a mai putut să o facă sau pentru că au fost ceva conflicte între grupă și pastorul respectiv, grupa nu l-a mai susținut pe pastorul român stabilit acolo și atunci cel care a vizitat grupa română, pastorul român care era informator al securității, a primit sarcina aceasta să se ofere să vină el să țină seminariile respective pentru a intra sau avea acces în lagărul de la Traiskirchen. O metodă foarte diabolică. Da. Trebuie să recunoaștem. Am înțeles că înainte de a se forma ca și biserică sau grupă, românii participau la biserica austriacă și au fost încurajați să formeze o grupă în ideea de a păstra cultura, limba și așa mai departe, dar pentru a fi controlați mai ușor. Din discuția mea cu liderii austrieci, imediat după 1 ianuarie 90, câțiva dintre ei au fost în România cu ajutoare, constat că nu este adevărat. Ei nu au fost încurajați să se constituie în grupă română sau biserică română. Dimpotrivă, Uniunea Austriacă a descurajat permanent tendința aceasta. Securitatea a făcut lucrul Securitatea, da, pentru că securitatea voia să aibă un centru de control. Exact, la asta m-am referit. Însă, trebuie ținut cont de faptul că erau destui fugiți din România, care nu colaboraseră cu securitatea, fuseseră urmăriți, permanent suspicioși în privința noilor veniți din România, mai ales a pastorilor. De asta se și specifică acolo, încercați să faceți în așa fel încât românii să capete încredere în pastorii români care îi vizitează. Și aș spune că nu cred că era un pastor român care pleca în Occident să nu se oprească și pe la Viena. Da. Angajament semnat de bunăvoie. Consider ca o datorie patriotică și de credincios cinstit, așa să colaborez sincer, loial
Și apoi nota ofițerului. A trecut la întocmirea angajamentului fără niciun fel de rezervă, arătând că el consideră ca o datorie a sa care este în deplină concordanță și cu preceptele sale religioase. Și a ales numele conspirativ X. Foarte interesant. Nimic ieșit din comun. Erau persoane și persoana în cauză al cărui angajament sau citarea angajamentului ai realizat-o mai devreme, reiese clar că avea intenția de a accede pe scara ierarhică. Există documente despre persoana respectivă în care a promis să fie supus, să fie ascultător, să fie docil, cu condiția de a fi săltat. Bine, sunt motive... Și a fost... Era aproape să fie. Până unde? Era aproape să fie. Dar a venit 1989, decembrie, și lucrurile au luat o altă turnură. Până unde era aproape să fie? Pot să spun că era la vremea respectivă deja la nivel de conferință. Era deja. Era deja la nivel de conferință. Da. Așa că nu mai era decât un pas. Da. Vă propun să discutăm, pentru că am amintit de diaspora înainte, să discutăm despre planul acesta de măsuri. Mai aveți ceva de zis în legătură cu diaspora? Da. Din păcate, conducerea bisericii din România în perioada respectivă a trimis scrisori, și mă refer acum la Statele Unite ale Americii, în legătură cu pastori care au emigrat, care au plecat pentru diferite motive. Unii au plecat pentru tratament, alții au emigrat, au avut cereri de emigrare. Am citit scrisori foarte neplăcute, în care oameni care au fost cel puțin aparent prieteni de o viață au fost descriși în termenii cei mai josnici. Sau în dreptul... De către cine? De către persoane din conducerea Uniunii Române la vremea respectivă. Sau pastori români care au emigrat și ajunși aici, în Statele Unite, au contactat Conferința Generală pentru a găsi un loc de muncă, pentru a se angaja, pastor la o biserică. Persoane din conducerea Uniunii Române au trimis scrisori către Conferința Generală în care au spus nu-i angajați pe oamenii aceștia, nu merită, nouă ne-au făcut numai probleme în țară, în orice caz, un mesaj negativ. Regretabil este că persoane din Conferința Generală au ascultat pentru câțiva ani aceste insinuări. Probabil până s-au convins că pastorii respectivi sunt oameni de încredere și în cele din urmă au fost angajați în structura bisericii de aici, din Statele Unite. Da. Nu știu. Nu pot să spun... Noi le vorbim lucrurile acestea, dar uneori dacă zine să... Am găsit documente referitor la diaspora în care membrii adventiști care au fugit din țară au identificat informatori care fie vizitau, erau în trecere sau veneau cu diferite interese. Un caz s-a petrecut chiar la New York și au fost schimburi de scrisori. O anumită persoană chiar a fost dată afară de gazda lui după ce a descoperit că este informator. Deci se ajungea și la situații de genul acesta. Diaspora a fost pusă într-o situație foarte delicată pentru că se bucurau când cineva venea din România, le mai aducea vești, le mai povestea despre biserica din România, dar în aceeași măsură erau foarte suspicioși pentru că nu știau cine este informator. Da. Înainte să vorbim de planul de măsuri, avem aici un plan de măsuri. Mi se pare interesant nota cu privire la alegeri. Mie că nu mai avem timp, dar lucrul ăsta trebuie lista cu propuneri pentru alegeri la nivel de conferință. Bănuiesc că și la nivel de Uniune. În anumite rubrici apar doar 2 nume, ceea ce sugerează că schimbările se făceau doar cu aprobarea departamentului sau a securității. Listele cu propunerile pentru schimbări se întorceau cu unul din nume tăiat cu roșu. Da, există astfel de documente, atât de la plecarea către departamentul cultelor, cât și la întoarcere. Deci se vede clar diferența. Exista o listă, se dădea din aceștia alegeți. Ceva de genul? Da, uneori lista conținea doar câte un singur nume pentru fiecare poziție. Alteori existau 2 nume și ei tăiau pe cel pe care nu îl preferau. Și cam ce se întâmpla? Ați încercat să corelați, să vedeți dacă
Da, s-a întâmplat lucrul acesta? Este o situație interesantă petrecută la una dintre conferințe în anul 1988. Inspectorul la vremea aceea, Cârstoiu, inspectorul Departamentului Cultelor, era prezent, ca de obicei, ei trebuiau să știe, să controleze, și se pare că departamentul a trimis nota înapoi cu preferatul lor. Dar adunarea generală a conferinței respective a respins persoana respectivă. Inspectorul a făcut presiune asupra responsabililor cu alegerile și asupra adunării generale, însă până la urmă membrii n-au votat. Nici pastorii, nici cei prezenți n-au votat. S-a stat până după miezul nopții, pentru că oamenii s-au hotărât să nu accepte propunerea departamentului și până la urmă au votat propunerea pe care ei și-au dorit-o. Dar se știa clar că aceasta este propunerea departamentului? Chiar dacă nu se știa clar, s-a văzut clar că inspectorul punea presiuni într-o anumită direcție. Există un document dat de un informator de la acea ședință de alegeri în care spune clar că atunci când s-a luat votul și a fost clar cine a fost ales, inspectorul Cârstoiu, negru la față, s-a ridicat, a trântit ușa și a plecat. Deci era clar că propunerea lor nu a funcționat. Nu găsesc însă astfel de documente decât la finalul perioadei comuniste. Pe parcurs, în trecut, n-am întâlnit astfel de cazuri. Se pare că, în mare măsură, numele propuse erau acceptate. În cazul acesta ei propuneau doar informatori de-ai lor sau lăsau și alții? Din ceea ce am constatat eu, cei care au fost în pozițiile cheie au fost informatori. Într-un fel sau altul. Nu discut acum ce fel de informatori, dar au avut o anumită relație cu securitatea. În privința celor mai puțin importanți, probabil că au acceptat și alte nume de persoane care nu erau informatori, dar erau docile. Interesant. Pot să spun altceva. Sunt persoane în dreptul cărora n-am găsit dosare, dar am găsit în fondul documentar doar acea fițuică care se elibera la solicitarea de a pleca în străinătate. Și pe fițuica respectivă e aproape standard scris. Recomandăm pe cutare să primească aprobarea de plecare din țară, întrucât este informatorul nostru. În unele situații apare pe aceeași fițuică și numele clar și numele de cod. Da. Și astăzi tot la fel se umblă cu lista la alegeri? Sunt plecat de mult din țară, nu știu să vă spun. Nu aveți acces la dosarele astea, nu? Nu m-a interesat deocamdată. Da. Foarte interesant. Așa, aș pune o întrebare pe lângă subiectul nostru. Cum rămâne cu Duhul Sfânt, cu alegeri, cu rugăciuni, cu ce se întâmplă la o adunare administrativă de genul acesta? Explicația mea personală este că Duhul Sfânt este prezent, că Duhul Sfânt încearcă să influențeze mintea oamenilor. În ce direcție? Știi, vântul bate dincotro vrea și se duce unde nu știi. Știți cum e? Ni s-a părut potrivit nouă și Duhului Sfânt. De ce îngăduie Dumnezeu sau de ce a îngăduit Dumnezeu ca anumite persoane să fie în conducerea bisericii în măsura în care erau fie informatori, fie agenți, mi este foarte greu să explic. Ne confruntăm cu o realitate. O luăm ca atare deocamdată și, cel puțin personal, vreau să o înțeleg. Totuși, având în vedere contextul, nu am putea să le dăm o șansă acestora. Au fost aleși și puși acolo în așa fel încât să ajute și biserica. Adică nu știu dacă putem neapărat să-i acuzăm până la capăt, având în vedere că era o situație destul de dificilă. Poate că au fost oameni de sacrificiu până la urmă, ca biserica să reziste. Și aceasta este o posibilitate. Nu aș vrea să mă pronunț în dreptul nimănui, pentru că cel care cunoaște cel mai bine intențiile este Dumnezeu. Dar pot să spun în urma unor volume văzute în dreptul anumitor persoane că au mers dincolo de ceea ce li s-a cerut. Clar. Și atunci... Da, sunt persoane care într-adevăr au încercat să protejeze biserica, dar în același timp au dat informații probabil până la o anumită limită și departamentului și securității. Aș vrea să menționez încă un lucru. De multe ori, pastorii nu erau contactați direct de către securitate,
ci informațiile care le cerea departamentul erau practic redirecționate către securitate și ajungeau în dosarele lor. Am discutat cu câțiva dintre ei și ei mi-au spus eu n-am dat niciodată informații securității. Bun, dar cui ați dat informațiile astea? Am dat la departament, pentru că mi s-au cerut. Este clar că ei foloseau brațul departamentului ca să nu apară neapărat fața securității. Da. Cum erau tratați intelectualii adventiști? Erau priviți cu suspiciune. Oricine putea deveni un lider de opinie și, în general, intelectualii aveau o opinie, fie ea teologică, fie muzicală, fie poetică. Nu erau priviți cu încredere. Unii dintre ei au fost lăsați în pace, dar au fost supravegheați, ca nu cumva să devină lideri de opinie. Alții însă care fie și-au depus cereri de plecare în străinătate, fie au avut activitate susținută în biserică, au fost nominalizați și s-a încercat izolarea lor. Da. Mi s-a părut un lucru foarte, foarte, foarte interesant care l-am găsit pe site-ul dumneavoastră. Apropo, puteți să spuneți site-ul acesta? Sigur. Este un blog, se numește remembering7.wordpress.com. Acolo se găsesc mai multe informații, adnotări, note. Acolo se pot găsi și fragmente din documente sau documente aproape integrale, cu excepția numelor și a detaliilor de recunoaștere. Da. Un lucru foarte, foarte interesant care l-am găsit acolo e, cred că nota pe care dumneavoastră o scrieți. Pe de altă parte, dosarele conțin materiale complete de la orele muzicale, inclusiv numele celor care au dirijat, au recitat o poezie sau au prezentat o temă. Există de asemenea un volum impresionant de predici redate aproape textual. Adică băieții au ținut o istorie foarte, foarte bună. Probabil că, așa cum spuneți, ar trebui să ne uităm. În felul acesta vom afla multe din istoria bisericii. Acesta este unul dintre argumentele mele atunci când insist pe lângă conducerea bisericii să numească pe cineva în mod oficial pentru cercetare în dosarele respective, fie pentru a ne permite nouă să începem să facem conexiunile necesare de a recrea sau redescoperi istoria în perioada comunistă. În arhiva bisericii nu găsești astfel de materiale. Ori dacă vrei să înțelegi care era orientarea teologică a Bisericii Adventiste din România izolată în sistemul comunist, sau lucruri despre activitățile de zi cu zi în biserici, acolo în dosarele de la CNSAS se găsesc. Sunt reviste, publicații pe care nu le-am găsit nicăieri în arhiva bisericii. Acolo există copii. Ori sunt materiale care nu vizează pe cineva anume, dar care contribuie la îmbogățirea care țin de istoria noastră, sigur. pur și simplu. Este un păcat că în perioada aceasta, cât încă există acces la dosare, să nu o facem, să nu ne luăm de acolo. Și nu există la momentul acesta nimeni care să cerceteze în mod oficial din partea bisericii. Eu nu sunt la curent cu astfel de planuri. Măcar atât ar trebui să se întâmple. Măcar lucrul acesta. Aș vrea să amintesc ceva legat de predici. Sunt specificate locuri în care persoane au înregistrat predici audio. Dacă ele mai există undeva sau nu, nu știu. Dar se fac mențiuni de genul acesta. În alte locuri sunt menționate doar ideile principale dintr-o predică. Ceea ce mi se pare însă hilar este faptul că securitatea și, îndeosebi, inspectorul de culte venea în biserică și asculta și apoi la ieșire îl chema pe pastor la ordine și spunea: despre ce ai vorbit astăzi? Și pastorul îi spunea: dar n-ai auzit? N-ai fost prezent? Da, zice, asta a fost mesajul de fațadă. Dar dincolo de cuvinte, ce ai vrut să spui? Tatăl meu îmi povestea la un moment dat că a predicat într-o biserică din București o predică despre parabola talanților și la ieșire l-a așteptat inspectorul și i-a spus: despre ce ai discutat? Păi ați fost în sală, ați ascultat? Nu. Ai vorbit despre talanți. Aștia știm noi că sunt dolari americani și membrii înțeleg limbajul acesta codificat. Sau în alte situații, predici despre Moise și trecerea Mării Roșii.
Informatorul de data aceasta spune, ei, asta a fost mesajul de fațadă, dar de fapt au vrut să spună să treacă Dunărea sau Marea Roșie este comunismul, roșu comunismul și de aici tot felul de asocieri. Da. Deci găsești nu doar materialul respectiv care este util, ci și interpretările care se dădeau. Care sunt foarte interesante. Este o ocazie menționată acolo când tinerii din București Labirint, spre exemplu, obișnuiau să se adune pentru momente de rugăciune sâmbătă dimineață. Întâlnire neautorizată de Departamentul Cultelor. Cineva i-a informat însă și inspectorii au sosit acolo exact când trebuia să înceapă momentul de rugăciune. Din fericire, nu începuse, pentru că a întârziat liderul care trebuia să susțină și atunci oamenii au spus, domnilor, veniți și vedeți. Nu se roagă nimeni, încă nu este nimeni, noi suntem aici, ce-i drept, e adevărat, n-au reușit să, după plecarea inspectorilor, aveau și motive de rugăciune. Știți că într-o notă informativă apar și eu? Este posibil. Este posibil? O să vă citesc. Spune așa, Orban Cornelia este implicat în activități cu copiii. Eu eram unul din copii. La Craiova, da. A fost într-adevăr o perioadă extraordinară în care, dacă ar trebui astăzi să mai găsesc pe cineva care a făcut ce a făcut doamna Orban cu copiii din acea perioadă, nu cred că mai găsim așa ceva. Da, ea era trecută pe lista intelectualilor care trebuiau supravegheați, pentru că aveau activitate în biserică. Mi se pare însă foarte interesant un alt document despre copiii adventiști de la o școală din Galați și despre directorul școlii care se pare că era adventist. Nu știu exact cum a reușit directorul adventist să ajungă director. Cert este că erau specificări clare că își scutea elevii de la prezența în sabat sau îi ducea și făceau programe cu copiii de la școală în cadrul bisericii sau în alte locuri, în alte localități și pentru asta era supravegheat. Sunt nume, dacă vă uitați pe blogul respectiv o să identificați mai multe persoane. Da. Un lucru interesant este aici, pe care l-am reținut, o listă de activități suspecte de tineret în bisericile neoprotestante. Nimic despre adventiști. Da, este un document. Ce presupune lucrul ăsta? E un document ciudat. Apar toate bisericile neoprotestante, cu excepția adventiștilor. Întrebarea mea legată de acel document este, nu cumva adventiștii erau foarte cuminți și erau ușor de controlat și atunci chiar și tinerii din zona respectivă nu se remarcau cu nimic. Dacă mi-aduc eu bine aminte, este vorba de zona Teleormanului, unde prezența adventistă era destul de numeroasă, mult mai numeroasă chiar decât a baptiștilor, a penticostalilor și așa mai departe. Da. Și de asta pare suspect că adventiștii nu sunt menționați. Da. Mai avem aici un caz care mi s-a părut interesant. Fiind angajat la Uniunea de Conferințe, Securitatea decide contactarea și reactivarea lui X în rețea. În sfârșit, la un moment dat, omul acceptă, chiar destul de ușor. Și, din câte se pare, a avut ceva remușcări după o anume perioadă de timp. Valer Cucu era numele conspirativ. Ce s-a întâmplat după aceea? Cazul lui Valer Cucu, numele de cod, este pe blogul respectiv și poate fi urmărit într-o secvență. Sunt multe episoade. El a fost pentru prima dată racolat în armată pentru a da informații despre un coleg care era sau provenea din mediul Partidului Național Țărănesc, care era un partid interzis la vremea respectivă și erau urmăriți. Nu apar note pe care le-ar fi dat despre persoana respectivă, doar atât se menționează că atunci a fost pentru prima dată racolat. Apoi, când a fost angajat la Uniune... Angajat sau ales? Nu, el a fost angajat. Pe vremea aceea exista și personal angajat. Lucra la editura Bisericii. Iar la editura Bisericii se ocupa de publicații. Din poziția respectivă, se pare că a dat câteva informări pe care ei le-au considerat nesatisfăcătoare. Nu le-a oferit prea multe informații. El a urmărit însă ceva. A urmărit să obțină dreptul și pașaportul de a pleca în străinătate, să-și viziteze rudele, avea rude în străinătate și de a putea, acesta a fost planul lui,
de a contacta casa de editură adventistă de la Hamburg, în Germania, și de a putea aduce de acolo matrițe și a învăța metode noi, moderne. Și de editare, de tipărire. Mie mi-este greu să-l clasez într-o anumită categorie atâta timp cât intențiile lui de a dezvolta Biserica Adventistă, pe de o parte, erau lăudabile, pe de altă parte însă a apelat la ajutorul securității pentru a obține dreptul de a ieși. Cred că a fost plecat, dacă mi-aduc aminte bine, de 2 ori, după care securitatea nu i-a mai dat voie să plece. Însă a fost urmărit în permanență, a fost turnat chiar de către alți angajați ai Uniunii, legat de activitatea lui cu cărțile, cu publicațiile adventiste, și se poate spune că, într-o bună măsură, lui îi se datorează faptul că în perioada comunistă, mai ales în ultima parte, bisericile aveau fie cărți de imnuri, fie trâmbițe de argint, cântările speranței, fie lecțiunile școlii de sabat, volumele acelea pe 3 ani, 3 ani și jumătate, care erau aprobate într-un număr de 3.000 de exemplare de către departament și se tipăreau în cele din urmă 30-35.000 de exemplare. Da, am înțeles. Am văzut că erau activități susținute în zona Bacăului, în zona Craiovei, chiar și Aradului. Erau așa mai zeloși informatorii din zonele acestea? Nu știu să spun dacă erau mai zeloși informatorii sau erau activitățile bisericii mai vizibile. Se întâmpla ceva în locurile acelea. Acum, dacă vorbești despre zona Aradului, era o concentrare destul de puternică de adventiști în zona Aradului, în zona Bacăului de asemenea. Teleormanul, zona Mureșului, erau zone cunoscute cu concentrare adventistă. Acolo se întâmpla ceva. Vreau să vorbim puțin despre demolarea Bisericii Grand. E interesant ce am găsit aici, de fapt ce ați găsit, și eu nu fac altceva decât să citesc, că informatorul îl acuză pe președintele Conferinței București că a agitat membrii să reziste demolării. A chemat Ambasada Statelor Unite, care a filmat, l-a sunat pe președintele bisericii, care era plecat în RDG, iar Europa Liberă a urlat. Se pare că acest informator nu îl înghițea pe președinte, întrucât continuă cu atacuri la persoana acestuia, greu de redat public. Folosea chiar cuvinte urâte? Da. De genul? Nu am, dacă nu le-am putut reda acolo, nu le pot reda nici aici. Dar se lega de persoana lui. Informatorul era pastor? Nu am reușit încă să identific persoana, cine era informatorul respectiv, dar documentele există. Cert este că acești informatori au funcționat fără reproș în perioada demolării Bisericii Grand. Foarte interesant ceea ce urmează. Informarea din data de 22/10/1986 despre situația improprie după demolarea Grandului. Sursa indică faptul că membrii și-au pierdut încrederea în conducerea bisericii. Și aici puneți o întrebare foarte, foarte potrivită. Nu era, de fapt, intenția autorităților să demoleze oarecum încrederea membrilor? Da, este corectă observația în sensul că aceasta era intenția securității. Documentele nu spun cum s-a ajuns la situația respectivă. Era suficient și este suficient ca într-o situație volatilă, cum era demolarea Grantului, cineva să lanseze un zvon. Sau să spună, conducerii bisericii nu-i pasă de noi. Era suficient ca să creeze o stare de suspiciune. Cert este că conducerea bisericii a făcut demersurile posibile la vremea respectivă și asta reiese și din documente, dar decizia finală a aparținut cuplului prezidențial Ceaușescu, care n-a suportat un afront de genul ăsta. Dacă vă amintiți, tinerii s-au suit pe acoperișul clădirii atunci când a avut loc o încercare de smulgere a acoperișului pentru a proteja clădirea. Ori podul Grand era destul de aproape, mașinile circulau pe el, imediat a fost vizibil, securitatea era alertată. Cred că în 10-15 minute cuplul Ceaușescu a trecut cu mașina pe podul Grand la
la ora respectivă. Ori de asta spun, a fost un afront mult prea puternic împotriva sistemului, pentru ca Ceaușescu să accepte. Se purtau negocieri, se încerca translarea clădirii ca să iasă din zona vizată, ceea ce nu s-a realizat până la urmă. O ultimă întrebare legată de demolarea Bisericii Grant. Dacă informatorul de care am vorbit ceva mai înainte era așa supărat pe președintele Conferinței București, de ce niciun cuvânt despre pastorul bisericii? Da, este o tăcere interesantă. Pentru că pastorul bisericii a fost împreună cu noi. Eu eram copil, am crescut în biserica respectivă și era ușor de recunoscut din partea securității faptul că el era liderul prezent acolo cu noi. Conducerea conferinței mai puțin a fost implicată. Ei erau implicați la nivelul autorităților, la securitatea pe București. Gianu Bucurescu, mi se pare că era șeful securității la vremea respectivă. La negocieri la nivel înalt. Cu membrii prezenți era pastorul. De cele mai multe ori securitatea decapita liderul sau sancționa pe cel care a fost lider. Sau promova. În cazul în care își aducea la îndeplinire o misiune trasată de securitate și colabora cu ei. Bănuiala, suspiciunea în dreptul persoanei respective a apărut după faptul că a încurajat pe membrii să accepte în mijlocul lor un așa zis inginer din echipa care împrejmuia clădirea pentru a ajuta pe membrii care stăteau în interior să supraviețuiască. Curentul era tăiat, canalizarea era tăiată, apa nu mai curgea, deci erau condiții improprii de supraviețuire. Și mă rog, argumentele nu le mai țin minte exact. Cert este că acel inginer a fost cel care în ziua în care au reușit să pătrundă în clădire a descuiat poarta. Poarta care era tot timpul încuiată și păzită. Deci pastorul a încurajat acceptarea așa numitului inginer. Pe de altă parte, după demolarea clădirii, după ce au reușit să pătrundă în interior, pastorul a plecat în străinătate. Aceasta era următoarea mea întrebare. E adevărat lucrul acesta? Este ceea ce mi-aduc aminte. Documente va trebui să cercetăm. Suspect, din punctul meu de vedere, este și faptul că pastorul acesta a avut un dosar de urmărire până la momentul în care a fost transferat la București. Asta nu cu mult timp înainte de demolarea Grantului. Continuarea dosarului lipsește. Iarăși este un semn de întrebare. Nu apare nimic în cazul acestui pastor cum că ar fi informator. Nu. Eu nu pot spune lucrul acesta. Din documente. Mi-ar trebui documente. Eu am motivațiile mele pentru care să cred lucrul acesta, dar până la găsirea documentelor aștept. Prefer să aștept. Da. Interesant. Haideți să vedem cum era cu planul de măsuri pe care îl aveau pentru Biserica Adventistă și bănuiesc că nu numai Biserica Adventistă, toate celelalte biserici. Nu am găsit un plan similar pentru celelalte biserici și asta este foarte, foarte interesant. Alți cercetători care au publicat cărți sau au scris articole se referă tot la planul acesta de măsuri, pentru că acesta este prezent într-un dosar din fondul documentar, nici măcar dintr-un fond secret. Este accesibil în fondul documentar și este foarte detaliat. Este un document extraordinar. Apare aici extinderea și diversificarea acțiunilor de influențare, compromitere, dezinformare, descurajare. Astea erau câteva lucruri pe care le urmăreau. Influențare, compromitere, dezinformare, descurajare. Da, era normal. În primul rând doreau să influențeze și dacă nu reușeau, treceau la gama opusă. Anihilarea activității și influenței elementelor reacționare și ostile. Și aici chiar se dau un nume. Probabil că oamenii aceștia chiar ar merita spuși, pentru că ei sunt de remarcat, au fost cei care au luptat împotrivă, din câte îmi dau seama. Este de remarcat numele unei persoane care apare repetat. Balotă Costică. Da. El este un membru laic, sau a fost un membru laic, care s-a refugiat în Cipru inițial și apoi a cerut azil sau i s-a oferit azil în urma unei întâmplări în Elveția. Din Elveția, el constant a trimis scrisori, unele într-o limbă română execrabilă, dar el a trimis scrisori
la cuplul Ceaușescu, la conducerea diviziunii, la Uniune, la Europa Liberă. El a fost în felul lui un militant, o voce care spunea ce se întâmplă în România. Avea rude în România de la care primea informații și în felul acesta le putea oferi. A deranjat securitatea. Și de aceea el este trecut pe listă pentru a fi convins și dacă nu e convins să fie redus la tăcere. Din câte știu eu, a supraviețuit, nu au reușit să-i facă nimic, l-au amenințat, însă după 1 ianuarie 90 a fost în România, deci a fost în viață. Mai trăiește? Nu mai trăiește, a încetat în viață între timp. Da. Dar sunt și alții care au vociferat sau au trimis scrisori la Europa Liberă, la Vocea Americii, despre situația Bisericii Adventiste și a libertăților sau a restricțiilor religioase impuse în acel moment. Un alt lucru pe care îl aveau în planul acesta de măsuri era ca împreună cu UM0 nu știu ce, vor fi instruiți și trimiși cu sarcini în exterior informatori cu posibilități ca, și se dau probabil nume, dar aici nu ni le dați, din Cluj, Mureș, Sibiu, Dolj, Bacău și alții. Da, erau în general pastori din zonele respective care aveau influență în zonele lor de activitate și care În ce an se întâmpla lucrul acesta? Planul de acțiuni este pe anii 82-83. Deci în perioada anilor 80. Vă întreb că știu și eu pe cineva care a plecat și vreau să vedem dacă e Puteți cândva... să-l contactați, să-l abordați și să-l întrebați. Da. Supravegherea celor ce multiplică materiale, depozitează, difuzează material mistic sau ostil. Sunt nume date, Da. destul de clar. Biserica Adventistă, la un moment dat, cel puțin în București, avea o rețea, un fel de biserică subterană. O rețea clandestină între care pot fi numiți Neacșu Ion, Sima Alexandru, Coconcea Octavian, Grigorescu Cornel, aveți Cornel, aici. exact. Oamenii aceștia se constituiseră într-un nucleu și am avut impresia, chiar pe vremea aceea, pentru că i-am cunoscut și știam ce se întâmplă, a unui curaj nebunesc, disperat. Observaseră nevoia de literatură în Biserica Adventistă, dar își riscau pur și simplu viața. Și, într-adevăr, unii dintre ei au fost prinși asupra faptului, alții au emigrat, la un moment dat a trebuit să se spargă rețeaua. Dar ei au produs multă literatură de care s-au bucurat bisericile în perioada respectivă. Oamenii ăștia n-ar trebui să fie scoși în față sau să li se pronunțe numele cu respect sau să-i cunoască lumea cumva, într-un fel sau altul. N-aș vrea să te dezamăgesc, dar s-ar putea ca unii dintre ei să fi lucrat în felul acesta în folosul bisericii, dar pe partea cealaltă să fi fost și informatori. Așa că în momentul în care vei veni cu un nume de genul acesta încercând să-l promovezi ca pe un erou și se va ieși la iveală dosarul lui, va fi o confuzie teribilă în mintea multora. Probabil, asta este opinia mea, că cel mai bine este că atunci când se va prezenta numele unei astfel de persoane, să fie prezentate ambele fețe, ambele părți, în mod echilibrat. De asta eu cred că unii dintre ei au colaborat în favoarea bisericii. Și eu sper să fie așa. Se putea altfel? Se putea. De asta am și spus că persoane care au fost în conducerea bisericii și care au obținut avantaje materiale și s-au și răzbunat pe persoanele pe care nu le înghițeau, s-au folosit de brațul securității. Se putea. Da, dar în perioada aceea se putea altfel, în sensul să nu colaborezi cu securitatea sub nicio formă. Da, au fost și persoane care au refuzat. Da, au refuzat, dar poate că nu erau chiar în pozițiile cheie. Mă gândesc, și am mai spus lucrul acesta, mă gândesc că astfel de persoane oarecum au fost sacrificate sau s-au sacrificat colaborând cu securitatea într-un fel sau altul, încercând să îmbine balanța, ok, vă dau și vouă ceva, dar știu că câștig ceva pentru biserica mea.
Personal, eu am decis să nu mă pronunț în dreptul persoanelor respective, ci să încerc să prezint echilibrat situația. Concluzia o poate trage fiecare. Cred că este cel mai corect la momentul acesta. Da, nu cred că a fost ușor atunci. Asta, nu a fost. Asta e foarte clar și probabil că nu trebuie... Dar pentru o concluzie... Nu trebuie băgați toți în aceeași oală. De acord, dar pentru a ajunge la o concluzie corectă, îți trebuie multe informații. La ora asta avem încă destul de puține. În momentul în care, într-adevăr, se creează un tablou și putem spune, da, uite, putem ști cam ce s-a întâmplat în mare, atunci poate că putem trage și o concluzie. Suntem încă la faza în care ne concentrăm asupra informațiilor disparate pe care să le punem cap la cap. Da. Poți să amintești ceva din planul acela de recrutare? Sigur. Care mie mi se pare foarte interesant. Da. Este un punct care menționează racolarea studenților străini din bisericile adventiste, care frecventează bisericile adventiste. Mi-aduc aminte foarte bine cum adventiștii români îi primeau cu toată căldura pe studenții străini în bisericile lor, mai ales în centrele universitare, fără măcar să suspecteze faptul că aceștia ar putea fi informatori. Dar tot la dumneavoastră pe site am observat că Achin era el urmărit, practic, de securitate și era controlat săracul în bagaj. Da, nu am informații concrete despre niciun student străin. Noi pe Achin l-am avut la emisiune, de asta fac referire la el, pentru că probabil unii și-l amintesc din emisiunea noastră. Însă Achin, într-adevăr, a fost supravegheat pentru simplul fapt că s-a deplasat în țară. Ori ei erau, nu li se interzicea, dar erau sfătuiți să stea în centrul universitar. Pentru asta au venit să studieze. N-au legătură cu alte locuri în țară. Da. Ce altceva interesant ați mai observat? Există o mențiune în documentul acesta, în planul de măsuri, în care se specifică faptul că aveau plan de recrutare. Anual trebuiau să aibă un număr de persoane recrutate. Și cu ceilalți ce făceau? Și se dau și cifre. Nu, era vorba despre dezvoltarea rețelei de informatori. Ori se specifică clar, în dreptul Bisericii Adventiste, anul acesta trebuie să aveți încă 22 de informatori noi și încă 12, mi se pare, legat de mișcarea de reformă. Și băieții trebuiau să... Și băieții trebuiau să apară, dosarele trebuiau să fie. Și aici este punctul vulnerabil. Atunci când persoanele pe care ei le-au contactat și voiau să îi determine să devină informatori nu acceptau sau aveau probleme cu ei, trebuiau să fabrice dosare, ca la sfârșitul anului să raporteze misiunea îndeplinită. Din cauza aceasta apar dosare în dreptul unor persoane care nici măcar nu știu să fi dat doar o declarație sau să fi semnat un angajament. Pentru că exista o normă cantitativă. Tot în documentul acesta apare ceva interesant. Se hotărâseră să-i racoleze pe viitorii pastori încă din timpul studiilor în seminar. Pentru că și-au dat seama că, luat din vreme, un informator format este mult mai ușor de controlat, de manipulat, îl ai deja acolo când va fi plasat în zona respectivă. Îl școleau în timpul școlii, nu? Cert este că din perioada respectivă unii au dosare fie de rețea, fie de informator. Sunt însă și persoane care au refuzat. Și, spre surprinderea mea și surprinderea altora, n-au pățit nimic. Vă întreb acum, ați dat de un nume care v-a șocat pur și simplu? Să spuneți, domnule, ăsta chiar nu credeam că e. Cred că am devenit imun. Nu mai sunt șocat de absolut deci nu vă mai nume. impresionează nimic? Nu, pentru că am trecut prin suficient de multe dosare și am dat peste suficient de multe nume ca să-mi dau seama cât de întinsă a fost colaborarea cu securitatea, mai ales în rândul pastorilor. Pentru că pot să spun că aceasta a fost... din rândul pastorilor? Nu pot să apreciez în procente. Estimativ, aș spune doar, hai să zicem 80%. Cum doar? 80%. Nu e suficient? Păi ați spus doar 80%? Doar 80%. Păi mi se pare enorm. Spun doar 80% pentru că scopul lor final era 100%. Ori întrucât n-au reușit să acopere 100%, 80% este o cifră, zic eu, îmbucurătoare.
Doamne ferește. Serios, așa serios vorbesc. Da, așa mi-a răspuns și o doamnă de la CNSAS atunci când s-a uitat peste lista dosarelor pe care le-am cercetat. Și văzând acolo un anumit dosar, mi-a spus, cum, și domnul? Și am spus, doamnă, nu vă surprinde absolut nimic. Lucrați într-o instituție în care asta faceți, descoperiți trecutul oamenilor. Îmi vine să zic la revedere, să încheiem emisiunea. Eu cred că trebuie să trăim cu această realitate. Nu avem încotro. Trebuie să ne obișnuim cu ideea că, da, în Biserica Adventistă au fost colaboratori la toate nivelele. Nu, securiștii n-au reușit să încalece Biserica Adventistă, să o subjuge complet, dar cert este că ei au reușit să controleze într-o bună măsură. Pot să spun iarăși o informație generică, și anume că aproape toți președinții de Uniune, al căror dosar sau referiri la dosare le-am descoperit, le-am găsit, au avut contact cu securitatea. Au fost în sistemul lor într-o oarecare măsură. Și spun asta pentru că Biserica Adventistă din România a avut niște momente critice în care guvernul comunist, securitatea, a intervenit și a decapitat biserica. Probabil că îți aduce aminte de anumite evenimente. Da. Debarcarea președintelui Crișan la un anumit moment dat sau arestarea Apropo de președintele Crișan, la un moment dat spune, cum zice, mănâncă în biserică și lucrează pentru dracu, ceva de genul, nu? Există și astfel de expresii interesante în documente. A avea dreptate. Îmi cer scuze. Dar mă refer, spre exemplu, la arestarea președintelui Năilescu și a trezorierului Văcăreanu. Biserica a fost decapitată la momentul acela. Practic au fost arestați toți liderii și de la Uniune și de la conferințe. Ulterior, restul au fost eliberați, au rămas numai cei doi în pușcărie, dar și aceasta a fost o mișcare de intimidare din partea securității, iar biserica a resimțit-o destul de profund. Poate că ți amintești și ar fi bine să discutăm și despre faptul că finanțele bisericii erau controlate de către Departamentul Statului, Departamentul Cultelor. Și nu puteai să faci nicio cheltuială neaprobată de departament, deși banii erau ai tăi, deși banii erau ai bisericii, ai membrilor. Nu se puteau face reparații la biserici până când departamentul nu aproba. Dura aprobarea, uneori nici nu venea. Lemne de încălzire pentru iarnă sau combustibil nu se putea cumpăra din banii respectivi decât dacă ți aprobau. Ori intenția lor era de a restrânge activitatea religioasă. Făceau tot ce se putea pentru a nu încuraja întâlnirea membrilor. Dacă se putea să stea în frig, să nu le dea lemne de foc, o făceau și pe asta. Și atunci biserica, în repetate rânduri, a decis să construiască un sistem paralel financiar, în care o parte din bani mergeau în traseul obișnuit, intrau în bancă și se puteau cheltui doar cu aprobarea departamentului, dar o altă parte mergea pe registre paralele care nu ajungeau la cunoștința statului. Da. Părea evaziune fiscală, dar era singura posibilitate ca biserica să supraviețuiască la acel moment. Ori, căderea lui Năilescu și a lui Văcăreanu a fost legată exact de sistemul acesta paralel. Securitatea a aflat despre el, a urmărit până când a avut date certe, concrete, încât a putut să-i dea în judecată în mod oficial că au produs evaziune fiscală. Ceva legat de genul acesta. Nu mai avem mult la dispoziție. Concluzii. Care sunt impresiile pe care le aveți, chiar dacă ați devenit imun așa la ce ați citit și ce ați văzut? Impresiile sunt pozitive. Cel puțin eu prefer să le iau în felul acesta. În sensul că sunt pasionat de redescoperirea istoriei adventiste, mai ales când dau peste detalii legate de evenimente pe care le-am trăit, de persoane pe care le-am cunoscut, pot să fac conexiuni. M-aș bucura dacă biserica ar avea o inițiativă în direcția aceasta și ar spune, da, ne interesează, vrem să facem ceva legat de trecutul bisericii noastre. Nu uitați că noi avem o declarație inspirată care spune că singurul pericol care ne paște este să ne uităm trecutul. Ori dacă nici măcar nu vrem să-l descoperim, să-l cunoaștem, nici nu avem ce uita. Da. O întrebare de final. Astăzi
Există colaboratori ai securității? Informatori? Activi? Nu am documente în ce privește actuala Bănuiesc că colaborare. n-aveți cum. Dar să nu uitați că fiecare stat are un sistem de protecție a informațiilor, a datelor, de control. Oricare stat din lume are așa ceva. Nu știu dacă mai este nevoie de informatori așa cum a fost în perioada comunistă. Dar ei își culeg informațiile cu siguranță. Da. Pun o ultimă întrebare. De ce totuși Uniunea nu ia atitudine în direcția asta? Probabil că întrebarea trebuie să le fie lor adresată. Explicația mea personală este că a fost mai simplu, mai ușor să se ceară fiecărui pastor sau fiecărui angajat al bisericii să semneze un document de necolaborare. Probabil că un motiv este imaginea bisericii. Posibil. Dar credeți că ajută la ceva când acoperi, când, eu știu, încerci să protejezi ceva, acoperând un lucru de care nu ești mândru? Eu vă pot da exemple în care se poate vedea foarte clar că era mai bine ca la momentul respectiv să se ia atitudine, să se detașeze cumva sau să spună părerea. Nu suntem de acord cu această faptă, cu această atitudine. Nu suntem de acord cu persoana X, chiar dacă este, eu știu, în poziția cu tare în biserică, pentru motivul următor. Noi, ca biserică, ne disociem de astfel de fapte. Când le lași și trec ani și ani și ani și la un moment dat ți se pun în cârcă, eu cred că este mai rău. Dacă îmi amintesc chiar un cazul celebru cu Corina, profesoara aceea, care probabil dacă lucrurile erau ceva mai clare de la început, nu se ajungea unde s-a ajuns. Eu cred că noi avem și ca adventiști și o teologie care se bazează pe Biblie și care spune în felul următor. Un păcat mărturisit poate fi iertat. După fapte, după ce se vede, este că un păcat acoperit... Mă tem că noi nu ne respectăm nici măcar teologia, în sensul că nu vrem să descoperim aceste păcate. E adevărat că vor fi implicate nume, persoane, vor fi afectate relații, tot ce se poate aștepta în urma unei astfel de, să zicem, deconspirări. Dar cine vrea ca într-adevăr adevărul să fie cunoscut și relațiile să fie reparate, cred că trebuie să accepte descoperirea sau scoaterea la lumină acestor informații. Mai mult decât atât, eu am constatat în biserici un sentiment de neîncredere crescândă în pastori. Exact pe motivul acesta. De unde știu eu că tu în trecut nu ai colaborat? Că nu există dosarul tău sau n-a fost scos încă la lumină, dar dacă mâine. Apoi această suspiciune apare chiar și între membrii, care știu ei câte ceva din trecut, dar nu există nimic concret. Tocmai pentru eliminarea acestor suspiciuni este nevoie ca informația respectivă, cu tact, cu înțelepciune, să fie scoasă la lumină. Pentru că apoi să putem să reparăm relațiile și să putem recâștiga încrederea. O biserică care își pierde încrederea în conducerea ei, în pastori și apoi membri între membri, are un singur destin. Vă mulțumesc mult de tot pentru deschiderea cu care ne-ați prezentat aceste lucruri. Nu vreau să le mai